Bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Casa ta de vis. Astăzi ne-am deplasat în comuna Gruiu, alături de întreaga echipă de filmare, pentru a vă prezenta unul dintre proiectele cele mai de succes ale mele, Casa 58. De data aceasta m-am gândit să nu vă prezint o casă finalizată din punct de vedere construcție, ci o casă în faza de gri. Mai precis, vreau să vă prezint unele dintre elementele cheie, respectiv hidroizolația casei și termoizolația. Pentru a înțelege mai bine cum se realizează profesionist aceste etape, o am alături de mine pe Izabela, constructorul care a realizat această casă. La această casă, care o putem considera o lecție, putem observa hidroizolația ridicată de la nivelul fundației pe terase și mai mult pe fațadele casei. Spune-ne câteva cuvinte. Am ales să fac această hidroizolație totală, tocmai pentru a evita infiltrațiile și umezeala din casă, pe termen lung. Izabela, care sunt etapele realizării hidroizolației? Etapele hidroizolației sunt următoarele. În primul rând, de reținut este că această hidroizolație trebuie făcută după ce se termină construcția. O să mă întreb de ce. De ce? Pentru că betonul trebuie să fie uscat. Din acel moment, această hidroizolație este corectă. Vom începe cu săparea terenului de jur împrejur până în fundație, pentru că hidroizolația trebuie să cuprindă și talpa casei. Această hidroizolație se face cu membrană. E simplu. Amorsat și lipit la cald membrană. Te rog să ne spui cât de importantă este calitatea materialelor. Evident, foarte importantă. În primul rând, trebuie folosită o membrană cu ardezie de grosime P4 și să fie rezistentă la minus 15 grade. Am ajuns și la etaj și vreau să o întreb pe Izabela, aceeași hidroizolație de la parter este și la etaj? Nu. Aici avem o hidroizolație specială, pentru că avem 4 membrane și un polistiren extrudat de 10. Aceste balcoane cuprind și o parte de cameră, de la parter. Și atunci se face o hidroizolație specială. Cum se realizează această hidroizolație specială? Această hidroizolație specială se execută astfel. Avem acest rebord care trebuie confecționat înainte de a se pune membrana. Avem un strat de difuzie, o membrană fără ardezie, un polistiren extrudat de 10, o membrană autoadezivă care se lipește pe polistiren și ultimul strat este această membrană P4, tot rezistentă la minus 15 grade. Acest șantier poate fi considerat o lecție pentru cei ce vor să construiască. Puteți observa un lucru rar întâlnit în practică, ridicarea hidroizolației pe perete. Un plus care va evita pe termen lung orice infiltrație, orice umezeală. Pentru că ne aflăm la etaj, vă voi prezenta o temă la fel de importantă. Cum realizăm noi termoizolația casei? Poți să-mi spui, Izabela, care sunt misterele sau secretele unui lucru bine făcut? Sigur că da. După cum vedeți, avem o termoizolație a podului sau a mansardei.
Prima etapă este ignifugarea lemnului. A doua este patul de sârmă sau camera de aer, cum o numim noi, după cum observați, între cătrior. Ce mai urmează? Urmează al doilea strat de vată, care este foarte important, de data asta peste cătrior, tot de 10 cm. Urmând fixarea celor două straturi de vată cu sârmă, după cum vedeți, și cel mai important lucru este această folie care o aplicăm. Pentru că tot am destăinuit tot secretul, spune-ne, Izabela, ce rol are această folie și ce urmează după această folie? Această folie are un rol foarte important. Respinge, pe de o parte, căldura și temperatura rece. După această folie urmează o cameră de aer și structura de rigips. Vă asigur că această termoizolație va face față oricărei crime și în zone unde frigul sau căldura sunt mult mai puternice. Un alt secret pe care trebuie să vi-l spun este montarea învelitorii. De ce aici este numai pe una dintre pante montată învelitoarea, iar cealaltă a rămas numai la nivel de astereală? Secretul este următorul. Trebuie ținut cont de viitoarele finisaje. Montajul învelitorii se face ulterior, tocmai pentru a nu se murdări. Pentru a avea o imagine completă, l-am lângă mine pe beneficiarul casei, pe care rog să vă împărtășească câteva impresii. Vă mărturisesc că am descoperit proiectul pe internet. Am luat legătura cu domnul arhitect Georgescu pentru că mi-a plăcut foarte mult acest proiect și am avut o colaborare foarte bună. Iar eu am stat în mijlocul constructorilor de la fundație până la stadiul la care se află clădirea respectivă. Am colaborat foarte bine și cu doamna Izabela, doamna inginer constructor. Am remarcat conștiinciozitatea cu care au lucrat muncitorii, care au dat dovadă de un înalt profesionalism, chiar dacă nu sunt în domeniu. Mi-am dat seama că toate echipele sunt foarte bine pregătite și constituie un exemplu pentru zona în care ne aflăm. Nu puteam să realizăm cu mijloacele locale o asemenea construcție. Vă mulțumesc foarte mult. Și eu vă mulțumesc mult. Și vă așteptăm la finalizarea construcției. Peste 3 luni vă promit că vin și filmăm imaginea completă a casei. În speranța că v-au plăcut și v-au fost utile sfaturile noastre, vă așteptăm la alte ediții cu subiecte la fel de interesante și până atunci urmăriți site-ul www.arhitectgabrielgeorgescu.ro.